Domnule Maneti, putem schimba două vorbe? Da, domnule. Domnule Maneti, încă o dată ai picat testul la matematică. Poftim? Dar eu nu renunț niciodată la un elev. Mâine am să-ți mai dau o șansă. Vei mai da o dată testul. Dacă o să-l iei, te voi lăsa în pace. Dar dacă o să iei iar 4, îți voi da un tutore care să te ajute. Și ghici cine va fi muncitorul acela minune. Cel mai isteț copil din clasă. Dumneavoastră? Eu? Sherwood! Cum? Încă o dată creierul mare al lui Sherwood l-a băgat într-un mare bucluc. Maneti nu poate pica testul. Angelo, Maneti nu poate pica testul. Trebuie să mă ajut să-l facem să treacă testul ăla de mâine. Nicio problemă. O să-l ajutăm să învețe. Va fi distractiv. Ascultă, dacă vrei să te ajutăm, trebuie să nu mai dai în Sherwood. Mama spune că e un tic emoțional. Un semn de afecțiune chiar. Mai bine să revenim la test. 2 plus 2 fac... Ananas. Ești atent la ce facem? Uneori, cred că nici măcar nu vrei să înveți. Nu vreau. Atunci ce cauți aici? Nu știu. Au! Avem nevoie de un plan B. Ce-ar fi să ne îmbrăcăm ca Maneti și să dăm testul în locul lui? Bine, am o idee. Ce-ar fi dacă am instala o cameră deasupra urechii? Cu ajutorul ei vom vedea testul de pe foaie și vom șopti răspunsurile în cască. N-avem timp să luăm o cameră, să o instalăm sau să-i aducem o cască. Te gândești la ce mă gândesc și eu? Punem mâna pe test și îl punem pe Maneti să memoreze răspunsurile. Asta e soluția. Marile spirite se întâlnesc. Salut, trataților. Tu ce cauți aici? M-am întors să fur câteva prânzuri. Voi ce căutați aici? Noi încercăm să găsim testul pe care îl vei da mâine, ca să poți memora răspunsurile în seara asta. Doamne, ce neros sunteți! Îmi va da exact același test mâine. Îl am chiar aici. Vedeți? Maneti, adică eu, 4. Același test? Perfect! Exerciții cu răspunsuri multiple. Vom încercui răspunsurile, iar tu nu o să trebuiască decât să memorezi literele. Nici măcar nu va trebui să te uiți la întrebări. De fapt, nu te uita deloc la ele, ori să te zăpăcească de cap. Bine, astea sunt răspunsurile. C, A, B, A, B, A. Ca baba. E distractiv, e un cuvânt. Da, literele formează un cuvânt, iar tu nu ai altceva de făcut decât să-l memorezi. Ar trebui să și-l scrie pe mână. Uh-oh. Bună ziua, domnilor! Ești gata de noul test, domnule Maneti? Vin și eu imediat. Sherwood, ți-am făcut un serviciu. Serios? Desigur, am decis să-i dau lui Maneti un test nou-nouț atât de ușor încât Maneti îl va trece în mod garantat. Un test nou-nouț? Nu-ți fă griji, n-o să-l instruiești pe Maneti. E imposibil să îl pice pe ăsta. Un test diferit, cu răspunsuri diferite? Sherwood, noi care avem o inteligență superioară trebuie să avem grijă unul de celălalt. Sherwood? Unde s-a dus? Asta funcționează întotdeauna. Are diaree explozivă. Ce era să spună? Maneti nu poate da un test nou, oricât de ușor ar fi acesta. Știe răspunsurile doar de la vechiul test. I-am spus să nu se uite deloc la întrebări. Să-i spunem lui Maneti că e un test nou. Are logică. M-a luat puțin valul. Băieți, testul a început. Calmează-te, Sher. Uite ce o să facem. Vom inventa o apărătoare care să mă protejeze de pumnii lui. Aseară au golit dulapurile din sala de sport ca să le vopsească. Ghici unde au pus trambolina. Când ajungi la fereastra lui Fitz, spune lui Maneti că e un alt test.
Testul e greșit! Maneti, testul e greșit! Maneti, nu e testul corect! Wow, știu asta, amice. Nu e testul corect! Domnule Maneti, e cumva ceva afară mai interesant decât testul? Da, domnule, adică nu, nimic. Crezi că a primit mesajul? Presupun că e un nu. Azi e ziua în care încep să-i dau ore lui Walter Maneti. Ți-am făcut o apărătoare pentru braț. Mersi! Ia ghiciți, rataților, am trecut. Știam eu. Stai, poftim? Dar ai avut răspunsurile greșite. Nu m-am uitat deloc la ele, aș fi trișat. Am râs cu atâta poftă încât mâinile mi-au transpirat, iar răspunsurile s-au șters. Dar cum ai reușit să treci? Eu știu de ce. Sigur e o poveste frumoasă. Nedorind să copieze, Walter Maneti nu a avut de ales și a dat testul de unul singur. A săpat adânc, a crezut în el și a descoperit că e mai isteț decât credea. Wow! De fapt, am copiat de la Butterfingers. Hă? Iar Fit n-a văzut nimic. E orb ca o bufniță bătrână, așa e. Maneti, terminat. Ai dreptate, stau rău cu vederea, dar excelent cu auzul. Au! Ia-ți adio de la ore particulare, Maneti. Te așteaptă detenția pentru copiat. Bine că ai avut apărătoarea. E pe celălalt braț.